vom desena o buburuză. Pentru a desena buburuză ne folosim de un obiect rotund. Conturăm în partea de sus, desenăm capul un oval. Desenăm năsucul, antenele, picioarele, picioarele le desenăm câte două perechi, o pereche, mai jos altă pereche, și încă mai jos altă pereche. Deci un picior și alt picioruș. La mijloc vom face o linie. Vom desena o bulină mare, așa un cerc. Aici două buline mai mici, așa, perechi, într-o parte de linie și în altă parte de linie. Lângă picioare vom desena câte o bucată de cerculeț, așa, câte jumătate de cerc. Aici încă două. Cu ochii. Începem să o pictăm. Iată încă aici.
Fondalul buburuzei îl voi face cu creionul. Voi folosi culori deschise. Și cașurez în aceeași parte, iată așa, diagonal. Iată așa, am lucrat astăzi această foaie. Dacă ți-a plăcut, pune like, abonează-te la canal. La revedere!